Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Nici măcar nu știu cum voi numi materialul de astăzi, dar probabil că titlul mi se va revela cândva pe parcurs. În ultima perioadă, nu știu, probabil sub influența lunii pline sau a multor intenții în a descoperi misterele Universului și tainele secrete ale cărților sfinte, în actele de meditație mi s-au revelat niște informații care și pe mine m-au surprins, dar am confruntat în egală măsură cu Biblia și cu Coranul ca să găsesc niște puncte de legătură. Poate fi un punct de vedere care este unidirecțional. Mulți dintre voi veți găsi că nu sunteți de acord cu ipoteza mea și probabil rămâne la stadiul de ipoteză. Dar în mine se așează aceste cunoștințe pentru că se leagă foarte mult de conceptele pe care le-am prezentat în toată luna februarie, despre bărbați, despre femei, despre căsătoria divină, despre iubirea divină sau iubirea agape și adevărata căsătorie între conceptul de bărbat și conceptul de femeie în fața lui Dumnezeu, care este o uniune trainică, divină, care se întâmplă la timp divin și care nu poate fi separată de niciun om pe acest pământ, așa cum spune și preotul în momentul în care mergeți să oficializați căsătoria, ceea ce Domnul a unit, fie ca niciun om să nu poată să separe. Deși acea uniune este săvârșită de oameni și în materialul despre căsătorie am vorbit că acea uniune dintre oameni poate avea orice alt considerent în afară de încuviințarea divină. Poate avea considerente economice, politice, sexuale sau, cum le-am numit eu, de libido, de, nu știu, păstrarea tradițiilor, faptul că sunt împinși și condiționați de părinți și așa mai departe. Adevărata uniune din perspectiva mea se realizează între ceea ce Dumnezeu a creat la începuturi, în geneză, ca bărbat și ca femeie. Și am adus ca suport care să-mi susțină teoria, am adus chiar Biblia. Știu că unii dintre voi mă veți califica drept, nu știu, sectantă. Repet, m-am născut musulmană, nu sunt practicantă a niciunei religii, nu ader la nicio dogmă, dar consider că aceste cărți sfinte sunt cu un scop în viața noastră și că religia este ca un fel de hartă care ne este pusă în fața ochilor în momentul în care suntem mici în copilărie, ca prin intermediul ei să deslușim tainele ascunse ale tuturor celor trei cărți sfinte, celor trei mari cărți sfinte, Tora, Biblia și Coranul. Acela care nu cunoaște Biblia nu poate fi un adevărat musulman, enunță Coranul. Așa că eu consider că toate aceste trei cărți reprezintă trei volume ale aceleiași povești, ale aceleiași hărți de îndrumare pe acest pământ, pentru ca noi să ne găsim prin intermediul cuvintelor și sensurilor ascunse și metaforelor din Biblie, calea, folosind limbajul crengilor, despre care se vorbea în Zohar, pentru a ajunge la Dumnezeu sau la latura noastră spirituală. Pentru că omul este născut din carne și din spirit. The Son of Man and the Son of God, Fiul omului și Fiul Domnului. Pentru că mi-am adus ca suport Biblia, o să citesc din Biblie pentru că nu pot să rețin cuvânt cu cuvânt toate informațiile și toate versetele, dar o să vă explic un alt fel de geneză despre facerea omului și facerea echivalentului său feminin, pentru că este omul și femeia în Biblie, după cum știți, și care este adevăratul egal al lui Adam și ce rol are de fapt Eva. Care este taina celor 144.000 despre care se vorbește în Apocalipsă, acei oameni speciali aleși de Dumnezeu, pe care îi va ține sub o cupolă și îi va proteja de toate nenorocirile anunțate în momentul Apocalipsei. Apocalipsă care, repet, nu înseamnă o tragedie, ci înseamnă ridicarea vălului, când oamenii vor începe să capete foarte multă claritate și să vadă dincolo de sfera tridimensionalului, să vadă sfera și gândirea divină din perspectiva dimensiunea 5-a sau a 30-a, habar n-am, când vor avea o perspectivă de ansamblu și vor vedea dincolo de polaritatea acestei lumi. Fără a pierde foarte mult timp, vreau să vă citesc un pic din pasajele din Biblie. Voi începe cu Geneza, capitolul 2 și vă asigur că am citit Biblia de vreo 3 ori. Dacă voi nu sunteți de acord cu aceste păreri, nu vă forțează absolut nimeni să le folosiți sau să vi le însușiți cu deasila, ci pur și simplu puteți să dați skip acestui canal de acum înainte. Eu nu mă supăr.
Dar dacă rezonează cu voi, gândiți-vă că ceva anume din interiorul vostru v-a mânat să urmați acest material. Haideți să vă enunț faptul că în Biblie apare creația omului de 2 ori. Prima dată apare în cele 7 zile ale creației. În a 6-a zi, Dumnezeu începe să creeze omul. Și cum îl creează? A zis Dumnezeu, capitolul 1 din Geneza, versetul 26. Să facem om după chipul și după asemănarea noastră, ca să stăpânească peștii mării, păsările cerului, animalele domestice, toate vietățile ce se târăsc pe pământ și tot pământul. Și a făcut Dumnezeu pe om, după chipul său, după chipul lui Dumnezeu l-a făcut, a făcut bărbat și femeie. Iată că aceasta este prima creație a omului în cele 7 zile de creație. În cele 7 zile de creație totul a fost creat la nivel conceptual. Conceptul de apă, conceptul de pământ, conceptul de luminarii. A creat tot ceea ce se iscă în faza de gând, în faza de idee. Așa că el a conceput bărbatul și femeia. Nu este femeia care este parte din bărbat, este un concept feminin care reprezintă exact opusul polar al bărbatului. Și am exemplificat acest lucru printr-un concept foarte interesant. Nu știu cum să acopăr ca să nu se vadă. Haideți că voi încerca așa. Există acest concept de Adam și Lilith. Probabil că unii dintre voi ați citit și alte evanghelii sau alte documente din papirusuri secrete prin care ați auzit probabil de Lilith, că este prima soție a lui Adam. Nu sunt foarte multe cărți care specifică acest lucru, dar apare strecurată atât în Coran, cât și în Biblie, cât și în Tora. Lilith este echivalentul feminin al lui Adam. Este creată din același material ca Adam și este creată după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. În povestea mea despre iubirea agape sau iubirea divină, am spus că monadul sau Dumnezeu, unicitatea, singularitatea, se divide în 2 concepte care sunt polare una față de cealaltă. Unul este conceptul masculin și unul conceptul feminin. În ambele se găsesc toate proprietățile lui Dumnezeu. Este exact ca aceeași compoziție pe care o are picătura de apă dintr-un ocean față de întregul ocean. În picătura respectivă se regăsește întreg oceanul. Deci fiecare reprezintă o oglindă a lui Dumnezeu. În principiul masculin se găsește mai multă parte materială și mai puțină parte intuitivă, dar există ambele, iar în femeie, în conceptul feminin, se găsește foarte multă intuiție, subconștient, conexiune la spiritualitate și mai puțină parte materială. De aceea, corpul femeii este de o densitate mai mică decât al bărbatului. Prin urmare, se creează 2 concepte, femeie și bărbat, care sunt egale. Despre Lilith, în scrierile secrete sumeriene, se specifică faptul că Dumnezeu i-a creat, deopotrivă, ca să fie parteneri unul pentru celălalt. Dar, așa cum se specifică în limbajele arhaice din cărțile sfinte, Dumnezeu i-a ordonat lui Lilith să se culce sub Adam. Lay before your man, sau întinde-te înaintea bărbatului tău. Acest concept nu înseamnă neapărat un act sexual, ci înseamnă practic să se supună bărbatului, să-i fie supusă, să-i fie umilă, să-i fie serviabilă. Lilith, pentru că era egala lui Adam, a refuzat acest lucru. Și despre ea nu se mai pomenește absolut nimic. Apar niște scrieri prin care ea este demonizată pentru că rămâne tot timpul în stadiul de spirit. Este foarte multă esență spirituală în Lilith. Ea este o creație a lui Dumnezeu care nu a descins nicio clipă din paradis. În schimb, Adam rămâne singur și atunci lui Dumnezeu îi se face milă și îl adoarme și o creează pe Eva din coasta lui Adam. Prin urmare, Eva reprezintă o parte din Adam. Așa că Geneza continuă cu o altă creație a omului și a femeii, separată și distinctă de prima, din faza conceptuală, din cele 7 zile ale creației. Și aceasta apare în capitolul 2 din Geneză,
când, după ce Dumnezeu a sădit o grădină în Eden, spre răsărit, și a pus acolo pe omul pe care îl zidise. Deci l-a luat pe Adam, cel deja creat, în faza conceptuală. Mă rog, se descrie acolo că din Eden ieșea un râu care uda raiul și de acolo se împărțea în 4 brațe și așa mai departe. Și se ajunge la faptul că Domnul Dumnezeu, deci la capitolul 2, versetul 21, Domnul Dumnezeu a adus asupra lui Adam somn greu și dacă a dormit, a luat una din coastele lui și a plinit locul ei cu carne. Iar coasta luată din Adam a făcut-o Domnul Dumnezeu femeie și a adus-o la Adam. Și a zis Adam: iată, acesta-i os din oasele mele și carne din carnea mea. Ea se va numi femeie, pentru că este luată din bărbatul său. De aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup. Adam și femeia lui erau amândoi goi și nu se rușinau. Și acum o să explic un pic câteva dintre aceste versete care parcă sunt de un nonsens rar pentru mintea logică a oamenilor din 2022, când zice că Dumnezeu a creat-o pe Eva din coasta lui Adam și Adam a numit-o pe ea femeie pentru că este parte din el. Trebuie să ne gândim puțin la etimologia din ebraică, pentru că Vechiul Testament este scris în ebraică, în aramaică, prin care bărbatul este denumit Ish și femeia este denumită Isha. De aceea el o numește pe ea femeie. Femeia este un derivat al cuvântului bărbat. Și pentru că e parte din el o numește în funcție de propriul său nume. Apoi se mai merge mai departe prin a se spune că de aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa. Gândiți-vă, Adam nici măcar nu a fost creat din mamă și tată, este creația lui Dumnezeu, este creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Dar se vorbește aici omului de rând din viitor. Și se va uni cu femeia sa și vor forma amândoi un trup. Pentru că Eva trebuie pe acest pământ să fie integrată de divinul masculin sau de conceptul masculin despre care am vorbit la început, de acel Adam întreg care este egal cu Lilith, cea întreagă, divinul feminin. Cum se face acest lucru? Renunțând la mama și tatăl tău înseamnă practic că renunți la cercurile tale karmice, la arhetipurile părinților tăi care vor să se împlinească prin tine. În momentul în care îți rupi cordonul umbilical cu tot ceea ce a însemnat viața ta până în momentul în care ai cunoscut-o pe Eva, vei putea cunoaște pe Eva, iar a cunoaște pe Eva înseamnă împreunare în termeni biblici, împreunare nu neapărat în sens de copulație sau sex sau fecunditate, ci pur și simplu împreunare, adică integrarea femeii în propriul tău spirit. De aceea, în societatea modernă din ziua de astăzi, îmi permit să fac aceste paralele, dar dacă voi nu sunteți de acord cu ele, repet, puteți să închideți oricând acest material. În aceste perioade moderne puteți vedea foarte clar că bărbatul nu este încă înțărcat de familia lui proprie ca să-și poată asuma răspunderea și responsabilitatea de a crea o viață comună prin care el să fie stâlpul și centrul existenței sale în noua sa familie întemeiată alături de o Eva. Și pentru că acest proces este tărăgănat de-a lungul timpului, ei rămân în stadiul acela pe care Jung îl numea puer eternus sau copilul etern, băiețelul nedezvoltat care nu a apucat nici când calea inițiatică spre a deveni bărbat. Pentru aceia care, să spunem, au rupt legăturile cu părinții, intră într-o căsnicie alături de o Eva. Eva întotdeauna este aleasă ca parte din ei, de aceea bărbații rezonează foarte bine cu o femeie în momentul în care o cer în căsătorie. Rezonează, adică trece prin sfera intelectului, prin sfera rațiunii. Are legătură cu la raison, da, rațiunea din limba franceză. Ei o aleg pe bază de rațiune, nu pe bază de spirit, nu pe bază de inimă. O aleg pentru că este probabil o partidă bună, o aleg pentru că are șoldurile late și prezintă foarte bună fertilitate pentru a-și
propaga specia mai departe sau rezonează cu ea, nu știu, din perspective intelectuale, din perspectiva valorilor comune, din perspective economice și câte și mai câte, toate sunt etalate în materialul meu legat despre căsătorie. În momentul în care acest bărbat, care să spunem este smuls complet de rădăcinile sale cu familia lui și a rezolvat datoriile karmice pe care le are de împlinit față de părinții săi, poate crea o nouă celulă, o nouă unitate alături de Eva sa. În momentul în care el se unește cu femeia sa, are loc o următoare etapă care se întâmplă clasic în toate căsniciile, un moment în care cei doi nu se mai înțeleg. Vă rog frumos să aveți puțină răbdare, toate căsniciile trec prin acest prag, prin acest test. Pentru că în momentul în care are loc integrarea, partea ruptă din Adam se va răzvrăti, se va opune. Coranul numește acest lucru coasta lui Adam ca fiind strâmbă și zice: bărbaților, aveți grijă de femeile voastre, pentru că ele sunt sensibile, sunt create din coasta voastră și ea este o coastă îndoită. Dacă vă purtați urât cu ea, ea se va rupe. Dacă vă purtați frumos cu ea, o puteți îndrepta. Este un sfat pe care îl dă practic pentru o foarte bună integrare a părții masculine externalizată din Adam în momentul facerii Evei. Bineînțeles că are loc în geneză acest exil din paradis în momentul în care Eva, orbită fiind de ademenirile șarpelui, îl convinge pe Adam să mănânce din fructul oprit, fructul cunoașterii binelui și răului. Atenție, apare polaritatea. Cunoașterea binelui și a răului. Ei în paradis nu știau ce este bine și rău. Totul era pur și simplu, exista ca atare. Totul era nicicum, îmi place mie să spun. În momentul în care ei gustă din acel fruct despre care șarpele spune că în momentul în care îl veți mânca, veți deveni asemeni lui Dumnezeu, vi se va lumina mintea și veți cunoaște polaritatea, bine, rău, întuneric, lumină, frumos, urât și așa mai departe, Dumnezeu o află, bineînțeles, și aceștia doi sunt exilați din paradis. Paradis, impropriu spus, sunt izgoniți din grădina raiului. Ei nu stăteau în rai, ci în grădina Edenului sau grădina raiului. Este o sferă cu totul aparte, cu totul separată de paradis. Pentru că Vechiul Testament sau Tora sau scrierile iudaice în general vorbesc despre faptul că odată ce ai intrat în rai, nu mai poți pleca de acolo. Este nemaipomenit, este frumos și nimeni din cei care există acolo nu poate fi vreodată izgonit. Așa că ei erau în acest vestibul, această grădină a raiului, care este creată special pentru ei doi, o bulă protectoare. Eu grădina raiului aș îndrăzni să o numesc Adam însuși. Din el este ruptă Eva și împreună clădesc această unitate numită grădina raiului. Dar haideți să nu exagerăm cu comentariile. Ei, când sunt exilați, în Biblie se spune că femeia este blestemată de Dumnezeu să conceapă toți fiii ei în mare durere, în chinuri. Adam este blestemat și el, la fel ca prin truda frunții sale, să-și câștige pâinea. Șarpele este blestemat și el să se târască veșnic pe sub pământ. Dar Coranul, care se supranumește corecția Bibliei, corecția nu a Bibliei în sine, ci a Bibliei care este tradusă și restradusă și își pierde foarte mult esența de la cuvintele originale din aramaică și din greaca veche, după care sunt făurite Vechiul și Noul Testament, și vine cu această mică, mare modificare din perspectiva mea. Allah a spus: coborâți amândoi împreună de aici. Știu că este un paradox, am tradus cu cuvintele mele, eu citesc Coranul în limba turcă. Le spune lui Adam și Eva: coborâți împreună de aici, ca o unitate, da? Cu Satana ca inamici unul față de celălalt. Satana în Coran, trebuie să vă spun, să nu existe această confuzie că le spune coborâți împreună cu Satana, ci le spune lor doi să coboare. Satana în Coran, sau șeitan, este acest maestru al iluziilor. El nu prea există, pentru că nu există nimic în afara lui Dumnezeu. Și chiar Biblia, în Ezechiel, nu mai țin minte care pasaj, spune că Dumnezeu, cu gura lui, spune: eu am creat lumina și întunericul, eu am creat binele și răul. Eu sunt binele și răul.
dar oamenii refuză întotdeauna să creadă că în Dumnezeu există și lucruri rele sau există și întuneric. În Dumnezeu există absolut tot. Dar noi am ales, prin polaritate, să alegem un țap ispășitor pe care l-am numit urâtul, necuratul, Scaraotski sau Satana. În Coran, Satana nu există. Este acest maestru al iluziilor. Prin urmare, din rai coboară Adam și Eva, cărora le spune: coborâți de aici ca inamici unul față de celălalt, sau ca să vă urâți unul pe celălalt. Așa că, de foarte multe ori, în fiecare căsnicie, se atinge la un moment dat acest prag foarte interesant. În fiecare căsătorie, în fiecare mariaj, nu poate să nege nimeni acest aspect când există foarte multe diferențe de opinie. Momentul acela este momentul în care cei doi încep să declanșeze acea Wheel of Fortune sau roata norocului din cărțile de tarot, prin care destinul lor karmic începe să se pună în mișcare. La început, înainte să se încarneze pe acest pământ, ei au un fel de contract între sufletele lor. Femeia trebuie să vină și să împungă în coasta bărbatului toate acele lucruri care pe el îl deranjează la el însuși și pe care le-a proiectat asupra Evei. Este însuși coasta lui, dar el le proiectează în exteriorul lui, nu le acceptă ca fiind parte din interiorul lui. Iar femeia proiectează tot ceea ce este neplăcut pentru ea, ca să accepte că face parte din ea însăși, proiectează pe chipul bărbatului. Și atunci apar conflictele în căsnicie. Când apar aceste conflicte, în schimb, în spatele lor se ascunde o mare binecuvântare. Pentru că fiecare dintre cei doi părtași la acest mariaj au posibilitatea să vadă ce parte din ei înșiși resping și proiectează pe chipul celuilalt. Și asta se numește să-ți faci lucrătura karmică sau procesul acesta de healing sau vindecare, prin care îți vindeci rănile, traumele, toate problemele pe care le-ai avut din trecut, pentru a te integra, pentru a te individualiza, pentru a te reîntregi. Da? Pentru că Adam nu este întreg, Eva nu este întreagă. Eva este parte, bărbatul este întreg fără parte. Așa că toate aceste conflicte care apar în toate căsniciile, dacă sunt văzute cu înțelepciune de oameni, ele pot fi depășite. Și tot în Coran se spune ceva foarte frumos, în continuare la această geneză prin care bărbatul și femeia sunt exilați din grădina raiului, se spune așa: deci în Coran exilul acesta nu este văzut ca o pedeapsă, ci este văzut ca un fel de voință divină. Dumnezeu nu i-a exilat ca să-i pedepsească, i-a exilat ca să se descopere și să se întregească. Numai așa pot deveni asemeni lui Dumnezeu. Și le spune în următoarele pasaje, capitolul 20, versetul 123, pentru aceia dintre voi care au acces la Coran. Iar atunci când veți primi călăuzire de la mine, cine va urma chemarea mea nu se va rătăci în această viață și nici nu va suferi în viața următoare. Asta este promisiunea lui Dumnezeu către om. Deci nu l-a trimis pe pământ ca să sufere o eternă viață agonizantă plină de mizerie, ci spune: voi avea către voi o chemare, voi trimite ghizii mei către voi, voi trimite niște oameni care vă vor împunge și vă vor arăta calea. Acest lucru se poate înfăptui fie prin oameni, fie prin senzații interioare sau vocea interioară sau intuiție despre care am vorbit în alt material, fie prin bolile fizice pe care le aveți. Tot timpul sunteți acești receptaculi ai vocii lui Dumnezeu. Vocea lui Dumnezeu vă cheamă constant, vă spune: pe aici, hai pe aici, alege calea celei mai mici rezistențe pe care o alege și fulgerul. Dar omul de foarte multe ori se opune când ascultă o voce interioară, când aude o voce interioară, se opune și când are senzații în corpul fizic. Și atunci toate aceste lucruri îi vin externe lui, prin oameni care îl pun în dificultate, prin situații grele, prin probleme financiare, materiale, prin tot felul de datorii și alte dificultăți cu care se confruntă orice om în ziua de astăzi. Dar Dumnezeu îi face această promisiune, că dacă va primi călăuzire sau ghizi din partea mea, în orice formă vin aceștia de la Dumnezeu, cine va urma chemarea nu se va rătăci în această viață și nici nu va suferi în următoarea. Dar cine se va întoarce de la chemarea mea va aduce cu siguranță o viață mizerabilă. Apoi îi vom ridica orbi la ziua judecății. Va duce o viață mizerabilă care înseamnă practic o eternitate sau acel foc
veșnic al iadului. Este practic prinderea în acel cerc karmic în care oamenii se tot învârt. Dacă tu te cerți cu soția ta de 10 ori, de 1000 de ori, din aceleași motive, ești în acest cerc karmic, din care pur și simplu niciunul nu poate să scoată capul la suprafață și să evadeze. Dar cea mai mare putere se află în bărbat, pentru că el constituie partea cea mai mare a relației dintr-un mariaj la nivel spiritual. Acelora care sunteți foarte preocupați de egalitatea dintre sexe, nu vă gândiți că spun că femeia este inferioară bărbatului, ci spun doar că bărbatul are toate coastele, iar Eva este doar parte din el. Este o creație a lui, o plăsmuire a lui. În momentul în care ei își rezolvă, constată că toate certurile pe care le au, toate disputele care apar în interiorul casei lor, intimităților, familiei lor, sunt despre ei înșiși și se integrează și își acceptă partea de umbră și partea de lumină și se definesc și se conturează, atunci au posibilitatea să rupă acest contract karmic, acest ciclu care este acest limbo sau purgatoriu în care te învârți veșnic și etern în același șir de viață mizerabilă sau suferință, lipsită complet de iubire, lipsită complet de, nu știu, liniște sufletească. Promisiunea este că pe aceia care se întorc la chemarea lui Dumnezeu vor duce, deci aceia care nu se vor întoarce la chemarea sa, vor duce o viață mizerabilă și îi va ridica în ziua judecății de apoi orbi. Și toți vor striga atunci: o, Doamne, de ce m-ai ridicat orb? Sau de ce m-ai trezit? Sau de ce m-ai înviat orb când obișnuiam să văd? Iar Allah sau Dumnezeu le va răspunde: așa trebuie. Revelațiile noastre au venit la tine, dar le-ai neglijat sau le-ai ignorat sau le-ai negat. Mă rog, eu traduc din turcă, da? Așa că azi tu ești cel neglijat. Există practic o promisiune de bine pentru oamenii care se ridică deasupra jocului karmic, își integrează părțile lor de umbră și părțile de lumină, și există și o promisiune de pedeapsă pentru aceia care nu vor asculta chemarea. Chemarea este când simțiți în interiorul vostru că trebuie să faceți altceva cu viața voastră, că trebuie să vă îndepliniți un destin măreț divin, că aveți în voi simfonii nescrise, că aveți în voi, nu știu, tot felul de misiuni dumnezeiești sau vocații sau talente pe care le țineți ascunse și trageți zi după zi și noapte după noapte doar în scopul lui Mamona, doar de a genera bani, doar de a duce veșnic aceeași viață de consumerism în care produceți bani ca să-i cheltuiți, produceți bani ca să-i cheltuiți, produceți bani ca să-i cheltuiți. Există o cale pe un liniaj secret sau o genealogie secretă care reiese din Biblie, prin care acest cerc vicios poate fi rupt și puteți atinge dumnezeirea sau uniunea cu adevărat a Fiului Domnului cu a Fiului lui Dumnezeu. Iar pe această genealogie am creat, bineînțeles, una dintre faimoasele mele scheme în cariocă. Dar aș vrea să vă mai menționez ceva sau mai întâi vă arăt schema. Știu că vorbesc mai nestructurat, dar lucrurile acestea care vin în actul unei meditații, foarte mulți oameni vin la mine și îmi spun: da, ai citit o grămadă de cărți sau ia uite-te ce legături interesante faci. Aceste lucruri nu le înfăptuiesc eu. Aș vrea să mă laud că eu le înfăptuiesc. Sunt niște simboluri, niște cuvinte, niște flash-uri de imagine pe care le primesc în actele de meditație. Faptul că citesc foarte mult mă ajută să interpretez mult mai ușor simbolurile pe care le primesc în actele de meditație. M-a preocupat în fiecare dintre rugăciunile mele către Dumnezeu să cunosc secretele Universului sau tainele cărților sfinte. Eu nu mă rog în fiecare seară la bani și la avere. Nu mă rog să fiu, nu știu, patron sau să am nu știu ce mașină scumpă. Pentru mine este foarte important să deslușesc tainele cărților sfinte, pentru că așa cum apar ele la prima vedere, când le citiți, nu au nicio noimă și nicio logică și sunt un nonsens complet. Așa că mi-am dat seama că aceste cărți nu pot fi citite prin intermediul rațiunii, nu pot fi citite prin intermediul logicii, ci pot fi citite doar cu inima deschisă, printr-un alt limbaj secret care le este hărăzit doar unor oameni aleși de Dumnezeu pe acest pământ să deslușească aceste taine. Iar pe mine mă preocupă asta de cel puțin 12 ani. Haideți să încep cu schema și voi aduce
argumente din Biblie pe parcurs. Am început acest material cu faptul că, la început, Dumnezeu a creat conceptul de bărbat și femeie, Adam și Lilith, care sunt creați amândoi după chipul și asemănarea noastră, apare în Biblie. Noastră, mulți preoți spun că este vorba despre statutul regal al lui Dumnezeu, că așa se referea la măria voastră, când era vorba de o singură persoană, da? Nu se vorbea la singular și că este o formă de respect. Dar eu cred că este vorba de monad, care este o entitate divină, care cuprinde toate formele, toate dimensiunile, toate formele de existență, așa că nu poate fi numit decât la plural. Creează pe Adam și Lilith, cei doi counterparts, cum spun americanii, sau parteneri egali. Lilith refuză să fie supusă lui Adam sau să fie partenera lui, ci își alege propria ei cale și își urmează calea spirituală. Adam se simțea foarte singur în grădina raiului, acolo unde l-a plasat Dumnezeu, și lui Dumnezeu i s-a făcut milă de el și o creează pe Eva ca parte din el. Este coasta lui. Este proiecția lui Adam a tuturor lucrurilor pe care nu le poate accepta despre el însuși. De aceea bărbatul este foarte atras în momentul în care își descoperă o parteneră cu care vrea să facă o căsnicie, să ducă o viață la dublu, cum s-ar spune. Pentru că se simte întregit de acea femeie. Este normal. Când va întâlni, în schimb, înainte de Eva o Lilith, o va respinge, pentru că ea îi apasă toate butoanele. Eva îi apasă doar unul și restul este doar iubire și se potrivește ca nuca într-o crăpătură din zid. Cei doi, Adam și Eva, nasc următorii fii: Cain, Abel și Set. Foarte mulți dintre cei care se pretind creștini practicanți, dar care n-au citit niciodată Biblia, nu știu de acest al treilea fiu al lui Adam și Eva. Ei îl știu doar pe Cain și pe Abel. După cum se știe, Cain îl ucide pe Abel din considerente de comparație. Da? Abel aduce jertfe lui Dumnezeu, deci este intenția pură de a face ceva benevol în folosul lui Dumnezeu, iar Cain aduce jertfe lui Dumnezeu pentru că asta a făcut Abel. Deci, cei doi reprezintă exemplul polarității, lumină, întuneric. Lumina și întunericul nu pot coexista. Acolo unde este lumină, întunericul dispare, iar acolo unde întunericul este prea puternic, Cain îl ucide pe Abel. Astfel, linia genealogică a lui Abel încetează acolo. El nu procrează, nu merge mai departe cu absolut niciun urmaș cu care să populeze acest pământ. Dar genealogia lui Cain coboară și se transformă în tot ceea ce înseamnă omul de carne, omul din trup. Ceea ce am uitat să vă specific este că în Biblie se specifică, că acești doi fii ai lui Eva sunt creați, sunt născuți din carne, dar despre Set se spune că este creat după chipul și asemănarea lui Adam, iar Adam este creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Prin urmare, Set este fiul spiritului lui Adam. Este omul de spirit, este omul care are foarte multă conexiune la divinitate. Este linia genealogică directă din care se trage Isus. Isus nu se trage din rândul lui Cain, ci se trage de pe linia lui Set, despre care se vorbește foarte puțin în Biblie. Așa că, în Biblie, în capitolul 4, se spune așa: După aceea a cunoscut Adam pe Eva, femeia sa, și ea, zămislind, a născut pe Cain și a zis: Am dobândit om de la Dumnezeu. Apoi a mai născut pe Abel, fratele lui Cain. Abel a fost păstor de oi, iar Cain lucrător de pământ. Prin urmare, unul este păstor și unul lucrător de pământ. Păstorul în Biblie este simbolul omului care ghidează pe cineva către lumină, călăuza. Este legătura dintre omul de pământ și omul spiritual. Dar Cain este omul pământului. El este cel care trăiește foarte bine ancorat în lumea materială. Are nevoie de roada pământului ca să trăiască, trebuie să-și întrețină corpul fizic și singura lui preocupare este ce să bage în gură și cum să procreeze. Abel era călăuza, era cel care unea spiritul de carne. Și spiritul este Set, cel de-al treilea fiu al lui Adam și Eva.
Și se spune iarăși în capitolul 5, iarăși un alt fel de geneză, zice: iată acum cartea neamului lui Adam. Când a făcut Dumnezeu pe Adam, l-a făcut după chipul lui Dumnezeu. Se repetă acest lucru ca să se amintească și să se întărească foarte clar din ce soi se trage de fapt Set. Set se trage din spirit. Și zice: bărbat și femeie a făcut și i-a binecuvântat și le-a pus numele om în ziua în care i-a făcut. Deci vorbește despre Adam și Lilith. Adam a trăit 230 de ani și atunci i s-a născut un fiu după asemănarea sa și după chipul său și i-a pus numele Set. Zilele pe care le-a trăit Adam după nașterea lui Set au fost 700 de ani și s-au născut fii și fiice. Iar de toate zilele vieții lui, Adam a fost 939 și apoi a murit. Pe vremea aia, oamenii erau matusalemici. Dacă credeți că este vorba despre oameni care au trăit cu adevărat pe pământ și nu de spirite. Mă rog, și se vorbește practic că i s-a născut Set și Set, după nașterea lui Set au mai trecut nu știu câte sute de ani și așa mai departe și are și el o genealogie despre care nu se mai vorbește pe tot parcursul Vechiului Testament. Set se trage din aceeași linie spirituală cu Lilith. Lilith, Adam și Set sunt creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Set este creat după chipul și asemănarea lui Adam și prin regula tranzitivității este creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Eva, Cain și Abel sunt creați după planul lumii materiale, planul lumii polare. Eva este contraponderea feminină a lui Adam, este partea lui de umbră dacă acesta decide să-și proiecteze umbra din el, sau este partea lui de lumină dacă el decide să-și proiecteze lumina asupra chipului Evei. Cain și Abel reprezintă iarăși polaritate, bun versus rău, ucigaș versus blajin. Acesta era singurul liant între pământ și spirit. Și toată genealogia asta merge și populează suprafața planetei. Din Cain se merge și se creează toată această populație de carne pe care o vedeți pe pământ, cele 7,8 miliarde de oameni care populează în prezent planeta. Dar pe genealogia secretă a lui Set se ajunge la cei 144.000 despre care se vorbește în Apocalipsă sau ridicarea vălului, acei oameni care sunt protejați de cupola lui Dumnezeu în momentul în care vor veni încercări și turbulențe pe planeta aceasta, pe pământ, prin care oamenii vor fi nevoiți să se trezească la adevărata putere a lui Dumnezeu, a cărei oră și minut nu o cunoaște absolut nimeni. Și iată ce se întâmplă în Noul Testament cu această genealogie secretă a lui Set. Doar 2 dintre cei 4 apostoli, după care s-au scris cele 4 evanghelii, menționează genealogia lui Isus. Primul este Matei, Sfânta Evanghelie după Matei, prin care se enumeră toată originea lui Isus, da? Până s-a născut Isus. Și se începe cu Cartea neamului lui Isus Hristos, capitolul 1, da? Zămislirea, numele și nașterea. Cartea neamului Isus Hristos, fiul lui David, fiul lui Avram. Deci se începe de la Avram. Avram a născut pe Isaac, Isaac a născut pe Iacov și se enumeră. Deci nu se pornește de la Adam, se pornește de la Avram, da? Se pornește nu de la omul divin, ci de la bărbatul terestru care avea conexiune la Spiritul lui Dumnezeu. Și toată această înșiruire de nume se încheie cu Iacov a născut pe Iosif, logodnicul Mariei, din care s-a născut Isus, care se chema Hristos. După cum foarte bine știți, Isus nu este fiul lui Iosif. Iosif este cel care a luat-o de soție pe Maria, care era deja însărcinată. Deci în această genealogie, care nu îndrăznește să pornească de la Adam, se vorbește de trupul de carne al lui Isus sau despre fiul omului. Fiul omului care are o existență limitată pe acest pământ, se naște un boț de carne și moare un boț de carne. Dar după cum știți, Iisus spunea, ceea ce este carne, ceea ce se naște din carne este carne,
dar ceea ce se naște din spirit este spirit. Deci vorbește de două nașteri atunci când vorbește cu părintele Nicodim, când îi spune că omul trebuie să se nască a doua oară pentru a putea vedea împărăția cerurilor. Iar părintele Nicodim îi spune, dar cum este posibil să mai intri a doua oară în uterul mamei tale? Și Iisus îi spune, ai spus-o, dar nu ai înțeles-o. Ceea ce este carne, ceea ce se naște din carne este carne, ceea ce se naște din spirit este spirit. El se referea la o a doua naștere, adică la moartea ego-ului, la moartea a tot ceea ce cunoșteai tradițional, la moartea tuturor ciclurilor karmice, la moartea tuturor condiționărilor pe care le ai și la nașterea în interiorul tău a unei ființe pe care tu o simți în adâncul sufletului tău, ca atunci când ești îndrăgostit, de nimeni nu poate să-ți spună că ești îndrăgostit pentru că o știi în adâncul și în profunzimea inimii tale. Și despre acel om, spune Iisus, este omul renăscut, acel Iisus care se renaște după ce este răstignit, care are puteri inimaginabile și care poate sta liniștit de dreapta Tatălui. A doua genealogie a lui Iisus mai este menționată și în Luca, Evanghelia după Luca, unde de această dată nu se mai începe de la Avram și se începe, se ia de fapt toată genealogia invers de la Iisus, care avea vârsta de 30 de ani, și se ajunge treptat la, iată, fiul lui Enos, fiul lui Set, fiul lui Adam, fiul lui Dumnezeu. Iar aceasta este genealogia spirituală a omului spiritual Iisus, a lui Mesia. Primul este Hristos, al doilea este Mesia. Mesia este spiritul lui Iisus, care este etern, care este cuvântul lui Dumnezeu, care cuprinde toată sfera spirituală a existenței, care nu are moarte, iar celălalt este Hristosul care este răstignit pe cruce. Prin urmare, Coranul are dreptate într-o privință pe care foarte mulți oameni de altă religie îl contestă, prin care se spune că Iisus nu a murit nici când pe cruce, ci acolo a murit cineva care era asemănător cu el. Adică forma sa de carne. A murit forma, dar nu a murit fondul, nu a murit esența lui sau nu a murit conceptul de Mesia. Aceasta este genealogia. Și pentru că spuneam că pe această genealogie secretă pe care se naște Iisus, care cuprinde atât carne cât și spirit, deci nu este numai carne, precum această cantitate mare de oameni care se află pe planetă, dar este și spirit, se află cei 144.000 despre care se vorbește în capitolul 7 din Apocalipsă, pecetluirea a 144.000 din seminția lui Israel. Despre aceștia se spune că sunt câte 12.000 din cele 12 triburi ale lui Israel. Când se vorbește despre Israel în Biblie, nu se referă Biblia la țara Israel, pentru că pe vremea aia nu erau țările delimitate așa. Israel în ebraică înseamnă poporul ales. Israel este locul în care se vor aduna toate aceste spirite care sunt niște lucrători de lumină pe acest pământ. Sunt niște oameni care există pe acest pământ, care sunt nu numai carne, dar sunt și spirit. Ei se numesc în terminologia modernă a oamenilor care operează astăzi în sfera spirituală ca light workers sau star seeds, adică semințe de stele sau lucrători de lumină. Sunt acei oameni care fac aparent niște lucruri simple. Se duc la cumpărături la fel ca oricare om, au un job, au probabil copii, familie, își văd de existența lor foarte liniștiți. Dar în tot acest timp sunt foarte conștienți de existența în subconștientul lor, în sufletul lor, în inima lor, a unei componente puternic spirituale. Sunt oamenii aceia care se trezesc brusc după prima jumătate a vieții și constată că este un alt corp care se naște în interiorul lor, un corp care este de lumină și care îi ghidează în momente de criză, în momente de boală, mai presus decât orice alt ajutor uman pe care îl pot primi pe această planetă. Aceștia sunt niște oameni spirituali. Nu toți conștientizează că sunt oameni de lumină sau că sunt light workers. Foarte rar cred că ar putea cineva dintre ei să se numească, să se auto-intituleze așa, iar dintre cei care o fac, probabil că încă nu s-au trezit pe deplin, pentru că acesta nu este un act de bravadă, ci este o alegere, un însemn al lui Dumnezeu pe care îl plasează pe fruntea lor. Și acești 144.000 în Apocalipsă, nu o să mai dau citate că sunt foarte multe de citit,
sunt acei oameni care sunt aleși înainte ca toate urgiile să se manifeste pe pământ. Acești oameni rămân veșnic în credință. Indiferent ce se întâmplă, ei sunt sub protecția lui Dumnezeu. Iar după ce acești oameni sunt sigilați, așa spune în Biblia în limba engleză, sau asigurați de protecția divină, toate urgiile încep să se manifeste. De aceea, în toate evenimentele pe care le veți întâlni în ziua de astăzi, există oameni care se panichează de boli, de pandemii, de războaie, de nenorociri și există niște oameni care rămân în credință și parcă rămân neatinși, parcă rămân, protejați în propria lor credință. Și este nevoie ca ei să fie protejați pentru că în alte pasaje din Biblie se spune că acești oameni merg pe acest pământ precum leii printre oi. Și ce face leul? Când leul vrea să meargă undeva, nicio oaie nu-i poate sta în cale. Din acest motiv, acești oameni au o vibrație atât de înaltă, pentru că sunt foarte conectați la sfera spirituală, au sprijinul spiritual al divinului feminin, al lui Lilith, dar și al descendentului direct pe linie spirituală din Adam, din Set. Acești oameni sunt dublu spirit și mai puțină carne și au capacitatea, prin vibrația lor înaltă, să ridice vibrația a 10.000 sau 100.000 de oameni pe această planetă. Așa că, de foarte multe ori, când treceți pe lângă o situație care este aparent periculoasă și ați fost salvați, este exact ca în Sodoma și Gomora, când Dumnezeu este întrebat dacă ar fi fost 10 credincioși în acest oraș, ai mi-ai fi distrus orașul? La care Dumnezeu răspunde, dacă ar fi fost 10 credincioși în acest oraș, nu l-aș mai fi distrus. Așa că dacă orașele voastre sunt nedistruse, neatacate, sigur, pe teritoriul lor se găsesc lucrători de lumină. 1, 2, cât să susțină cu vibrația lor toată această energie negativă de care oamenii pe care Dumnezeu îi va trezi orbi, așa cum specifică Coranul, nu sunt conștienți că îi au în preajmă. De aceea este foarte bine să valorificăm existența fiecărui om din viața noastră. Poate că omul de la colțul străzii voastre, pe care îl catalogați drept aurolac sau alcoolic, are o vibrație mult mai înaltă în beția lui decât toate spaimele și fricile în care voi vă învârtiți într-un mod foarte ciudat și complet absurd, degenerează foarte multă panică, atât în interiorul vostru cât și în lumea pe care o proiectați. Valorificați fiecare om pe care îl întâmpinați și presupuneți ce este cel mai bun lucru despre el, fără să-l mai judecați, fără să-l mai treceți prin termen de polaritate. Acest lucru ne va face să fim mai buni, să ne ridicăm și noi vibrația și să nu fim treziți orbi în ziua judecății de apoi și apoi să ne minunăm că nu mai suntem nici noi salvați, așa cum nici noi nu am ascultat chemarea lui Dumnezeu. Acesta a fost materialul pe ziua de astăzi. Voi mai reveni cu mistere și taine din Biblie pe care le deslușesc fie prin meditație, fie citind textul biblic ca atare, dar doresc să specific că nu dau sfaturi absolut nimănui. Dacă voi credeți în ceea ce tocmai am comunicat, este părerea voastră, eu vă susțin și vă îmbii să verificați cu ochii voștri, să citiți cu inima voastră, nu neapărat cu ochii și cu rațiunea, și să vă demonstrați voi înși-vă care sunt înțelesurile ascunse ale Bibliei pentru voi. Nu luați nimic ca 100% adevărat, dar nici nu negați la nesfârșit chemarea divină care se manifestă în interiorul vostru. Dacă ați ajuns pe pagina mea în acest moment, înseamnă că ați făcut-o cu un scop, ceva anume v-a împins să dați click pe acest material. Acestea fiind spuse, nu dau sfaturi nimănui, vă iubesc, rămâneți în lumină, dar țineți întotdeauna cont și de întuneric. Ascunde mesaje foarte puternice, menite să vă scoată din ciclurile karmice în care vă învârtiți de mult prea mult timp. Vă pup! La revedere!